Bună ziua și bine v-am găsit la un nou videoclip al lui Alin. Aceasta este casa mea, foarte simplă, frumoasă. Aceasta am un mod și apeși click dreapta pe acesta de pe care puneți apărarea și se sparge fără nimic. Și ăsta este un mod. L-am căutat la moduri și era dezactivat. Și l-am activat să mai fac videoclipuri. Așa, pe aici, pe undeva este un scor și care face mai multe. Înțelegeți? Asta este o chestie foarte tare. Deci, vedeți? Am muncit foarte mult la ea. Este... Scuzați-mă, am uitat să-mi pun telefonul pe vibrație. Dar eu nu sunt ca alții și măcar știu să nu răspund. Am închis, nu contează viața mea. Așa. Pe voi vă interesează ce... Așa. Aici la fel. Și cred că vă întrebați de ce este spart, nu? Ei bine, nu se sparge singur. Credeți-mă. Este o chestie... Pentru că am mai făcut un videoclip și nu mergea microfonul și după aia mi s-a oprit programul Bandicam și... Acesta tot la fel. Asta este o cameră de vrăjitoare, vrăjitori, orice. N-am lucrat înăuntru, am lucrat la frumusețe, n-am prea avut timp. Acesta este un castel foarte șmecher, după mine. L-am făcut și am vrut să fac un subsol și când am dat pe aici mi-am dat seama că am spalit aici. În fine, am făcut o cameră ca un fel de rege, pentru rege. Nu seamănă, dar nu este. Aici furnala, așa, și aici stă regele, acolo în față de pașnici și zici ce vrei. Vreau să-l văd pe rege. Dacă are programare, intră, dacă nu. Imediat. Așteptați imediat. Scuzați-mă de aceea pauză, dar în fine. Asta este o casă. M-am îngrăbit și n-am mai făcut așa. Este o casă cum ar fi în grabă. Să locuiești până îți faci o casă adevărată, nu o pucioabă ca asta. Îți pui temele frumos și gata. La geamuri, dacă n-ai timp, n-ai și pui gard, dar eu am făcut din piatra aceasta ca să arate mai șmecher, dar din lemn. Ăsta este un mod, am multe moduri. Ăsta este un mod cu plăcinte. Dai start undeva, aici în gropile astea stau jucători și te ridică în sus și după aia trebuie tu să-ți iei un târnăcop dintre la bun și care și tot așa e un scor și care face cel mai mult, care mănâncă cel mai mult, cum ar veni. Da, de fapt să distrugă cel mai mult. Câștigă. Și ăsta e la fel, dar numai că e mai greu. Trebuie să faci, asta nu am înțeles, trebuie să faci ceva, să construiești ceva acolo. După aia te transportă, uite, stați puțin să ajung. Am făcut și eu unul, n-am prea. Te transportă și tu trebuie să ghicești care e următoarea. Adică cum ar fi, o faci unul pe prima, cum ar fi eu făcut pe asta. Și după aia o faci pe aia, da? Am ghicit-o. Și acum a transportat aici. Și după aia trebuie să spargi un geam, uite cum am făcut aici, să te duci să construiești altceva. Adică de fapt aici o să înceapă jocul. Dai și scrie Unter's game mediu starting in 1 minute. Dar, aceasta este un model de roabă. Scuzați-mă că n-ați văzut de afară. Nu m-am ocupat în detalii, adică cum ar fi, nu m-am ocupat să le fac înăuntru. Doar la design afară, pe din afară. Acelea sunt niște chestii care trebuie neapărat să-mi dați 50 like-uri. Să
să vă arăt. Și vedeți, este un sistem care în față nu pui, o deschizi, calci și nu mai trebuie să o închizi. Tot la fel, o casă, dar puteți să nu puneți geamuri aici, că o să vă încurce. Așa. Uite, vedeți, Hunter Game mediu, Start Game 10 secunde, 4, 3, 5. Am zis, go, go, go. Și am lag ca a început. Aici este balcon, să nu vă faceți griji, puteți să vă sinucideți. Deci, nu e nicio chestie. Adică, vedeți, a început. Nici nu știam că trebuie să începe așa. Și aceștia nu știu ce fac. Da, le iei, construiești ceva, de ei le pui pe tine. Asta e un event. Vedeți? Și primiți chestii. E foarte eficient. Dar ar fi trebuit să... Apoi ăstea o să se facă așa. Și cine va lua toate temele, va construi ceva din ele, trebuie să dea aici și va câștiga. Acela este la fel, dar mai mic. Și acum să revenim la cele mai tari lucruri. Pun o țără pauză. O țără. Mamă, zici că sunt la țară. Pun puțină pauză, să nu vă supărați. Da, am făcut videoclipul și... Da. Gata, am revenit. Și uitați. Uite un zid de aer. Hai să-l sparg. Dar de ce nu pot? Încolțuri. De ce? Oare ce e aici? Wow! Uite, ca să vă arăt că nu mint, nu e un bug. Vedeți? Eu merg. Și în aer nu puteți să băgați viteză, țineți minte. Băgați viteză și cad. Uite, măcar aici sus pot. Nu pot. De ce? Dar pe margine nu pot. Nu. Asta 50 de like-uri ca să vă arăt cum se construiește. Și ca să vă arăt chiar că nu e un bug. Să le sparg. Nu știu dacă pe survival merge. Să le sparg. Ba da, uitați-vă. Vedeți? Că eu nu mint. Când vă spun, vedeți că se crapă. Poate unii nu mă cred. Dar să țineți minte că eu nu mint. Și acesta oare ce e? Un bug? Nu e un bug. Vă spun eu că nu e un bug. Uitați, mă duc. Și mă teleportează. Unde oare? Și cum putea să se întâmple chestia asta dacă eu sunt pe super plat? Dumneavoastră vă imaginați? Uite. Wow! Și o altă chestie, un mod care vă ajută. Uitați. Ați văzut? Un mod care vă ajută să faceți portale din un fel de pământ. Uitați. Dar de unde sunt acești muști? Mă înfioară lumea asta. Mai bine hai să plecăm. Imediat să văd. Așa, sus. Ce e lumea asta? Nu vă speriați puțin? Și este zi. Soldați. Uitați, este zi. N-am murit. Și am totul a dispărut. Ce? Se bat între ei? Vreau să văd. Albastru cu galben. Galben e cuceritor.